Onorată asistență, doamnelor și domnilor, mă bucur să mă aflu aici, în compania dumneavoastră, și sunt onorat de invitația pe care mi-ați făcut-o. Vreau să vă asigur de stima pe care vă port, atât ca cetățean, cât și ca reprezentant al Guvernului. Sunteți încă imaginea vie a participării României la cel de-al doilea război mondial, având pe trupurile voastre semne adânc săpate de gloanțe și schije. Suntem datori să aducem un omagiu de suflet eroilor neamului, veteranilor, celor care nu mai sunt printre noi. Să ne amintim că au luptat pentru valori nealterate de interese meschine. Merită prețuirea noastră și trebuie să avem o atitudine care să le cinstească memoria și jertfa. Este corect și moral să nu-i dăm uitării pe cei care au luptat cu arma în mână pentru a apăra pământul străbun, pentru a apăra valorile noastre naționale. Vă asigur de prețuirea instituției prefectului și tuturor celor de față și camarazilor dumneavoastră care nu mai sunt la această dată printre noi, la această adunare festivă. Vă urez un sincer la mulți ani, sănătate și pace sufletească. Și pentru că se apropie sărbătorile pascale, vă urez un Paște fericit. Din partea Asociației Naționale a Veteranilor de Război, o să ne spună câteva cuvinte domnul colonel în rezervă Mihai Dumitru. Domnule subprefect, stimați veterani de război, onorată asistență, doamnelor și domnilor, veteranii de război aniversară în acest an pentru a 6-a oară pe cei care, în urmă cu 72 de ani, la porunca țării, au îmbrăcat cămașa morții și au pornit la luptă
pentru eliberarea de sub ocupație străină a străveților ținutului românești, a Sarabia, Bucovina de Nord, ținutul Helca și apoi Ardealul. Peste 800.000 de eroi aveau să nu se mai întoarcă la casele lor din drumul lung pe care l-a parcurs 6.000 de kiloroși prin lupte aprice și crâncele de glorioasa armată română în cel mai mare confederat al tuturor tipurilor, al doilea război mondial. Ei au trecut în eternitate, la unitățile și marile unități din cer, ca niște adevărați martiri ai neamului. Au inobilat cu sângele lor pământul țărilor eliberate, devenit pentru toate generațiile pline de nemuritoare de dăruire și de votament, precum și de jertfa supremă pentru țara lor, România. Vă rog acum, pentru memoria lor, a celor căzuți la câmpurile de luptă, precum și a celor detrădați până acum, să păstrăm momentele curățite. Vă mulțumesc! Printr-o înțeleaptă hotărâre, în anul 2007, prin legea 303, s-a instituit pentru prima dată în țara noastră Ziua Veteranilor de Război, deci stabilit pe 29 aprilie în fiecare an, ca semn de recunoștință pentru meritele veteranilor de război pe câmpurile de luptă, pentru apărarea independenței, suveranității, integrității teritoriale și a intereselor României. De ce în această zi? Pentru că, la 29 aprilie 1902, deci cu 113 ani în urmă, printr-un alt decret legal semnat de regele Carol I, a fost instituită calitatea de veteran de război a ostașilor intrați sub arme în ziua de 29 aprilie 1877. La articolul 2 al decretului de instituire a titlului se stabilea și scopul lui, adică fiecare ostaș veteran să-i se asigure liniștea și ocupațiunea pentru restul vieții. Se vor pune la dispoziție cele necesare în acest scop ca stimulent pentru generațiile viitoare. Atunci ca și acum, dovadă că istoria se repete. Această recunoaștere nu a venit de la sine. Marea masă a veteranilor de război s-a înrolat într-un alt front al construcției țării după război, având un aport deosebit la tot ce s-a înfăptuit în această țară, cu precizarea că aceste realizări, unii le-au blamat, alții le-au contestat, deși au fost obținute cu mari eforturi și cu mari sacrificii. Ei descurc vestea materială a noastră, a tuturor pe care foștii luptători au lăsat-o copiilor și nepoților lor, alături de cea morală și care a primit crezul nostru suprem moștenit de la itași, adică slujirea fără preț, necondiționat până la sacrificiile a patriei, a neamului lor. Aceștia au fost și veteranii de război. Însă mai sunt cei care nu s-au putut prezenta astăzi la manifestare, sunt bătrâni și bolnavi, cei mai tineri au peste 88 de ani. Mulți, foarte mulți, bravi și camarazi au luat drumul vârstnicii, lucru care ne interesează și ne face să luăm aminte că viața nu este eternă, că noi, cei rămași, trebuie să le aducem celor plecați dintre noi prin nostru și recunoștința de prețuire. Dumnezeu să-i odihnească în liniște. Dumnezeu să ocrotească poporul și țara românească, România. Din partea instituției prefectului, delegație condusă de domnul subprefect Emil Marinescu.
partea Consiliului Județean Olt, delegație condusă de domnul vicepreședinte Marius Oprescu. Din partea Primăriei Municipiului Slatina, delegație condusă de domnișoara viceprimar Mihaela Stana și domnul viceprimar Cristian Bircea. Din partea Asociației Naționale a Veteranilor de Război, filia Olt, delegație condusă de domnul colonel în rezervă Mihai Dumitru. Din partea Centrului Militar Județean Olt, delegație condusă de domnul locotenent colonel Radu Gheorghe. Din partea Inspectoratului pentru Situații de Urgență Matei Basarab al județului Olt, delegație condusă de inspector șef colonel Marian Pică. Din partea Inspectoratului de Jandarmi al județului Olt, delegație condusă de inspector șef colonel Dorel Drejoi. Din partea Inspectoratului de Poliție al județului Olt și Centrul pentru Perfecționare Slatina, delegație condusă de domnul inspector șef Mihai Pruteanu. Din partea Poliției de Frontieră Olt, delegație condusă de domnul comisar șef Nicolae Cărăboi. Din partea Inspectoratului Teritorial pentru Controlul Calității Semințelor și Materialului Săditor, delegație condusă de Văduva Maria și Georgeta Popa.
Agenția pentru Protecția Mediului, delegație condusă de domnul inginer Dorel Rogojinaru. Și Garda Națională de Mediu. Inspectoratul Școlar Județean Olt, delegație condusă de doamna inspector școlar general, profesor Felicia Man. Din partea Sistemului de Gospodărire a Apelor Olt, delegație condusă de inginer șef Tudor Păduraru. Casa Județeană de Pensii Olt, delegație condusă de director executiv Iulian Smarandache. Inspectoratul Teritorial de Muncă Olt, delegație condusă de domnul inspector șef Cristian Ungureanu. Din partea Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă, delegație condusă de domnul director Cristian Cârlogan. Agenția Județeană pentru Plăți și Inspecție Socială, delegație condusă de Marinel Sanda. Direcția Generală a Finanțelor Publice Olt, delegație condusă de director executiv adjunct Victoria Radu. Direcția Județeană de Statistică Olt, delegație condusă de domnul director Costel Mezdrea. Direcția de Sănătate Publică Olt, delegație condusă de doamna director executiv Talia Cincă. Direcția Sanitar-Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor, delegație condusă de domnul dr. Valentin Stănescu.
Direcția Agricolă Județeană Olt, delegație condusă de domnul Marius Ciobanu. Din partea Partidului Social-Democrat Olt, delegație condusă de domnul prim vicepreședinte Marius Oprescu. Fruntea sus. Partidul Național Liberal, filiala Olt, delegație condusă de domnul vicepreședinte Cristian Bircea. Stimați invitați, doamnelor și domnilor, vă rugăm să participați la defilarea Gărzii de Onoare.